Salutare, dragi prieteni, astăzi o să facem un video nou. Astăzi o să merg pe afară. Uitați ce frumos ninge. Poate nu se vede bine, dar foarte frumos ninge. Vreau să încă nu e așa multă zăpadă. Și trebuie să ne schimbăm. E afară. Ninge destul de bine. Sunt și locuri goale, dar mergem mai în față. Sunt maică-mea cu fratele meu, sora mea să vină în spate. Ei trebuie cam mult până să pregătește Deana și fată. Și ce să nu mai spun. Cred că e prea târziu, dar vă doresc acum sărbători fericite și multă iubire și să vă petreceți timpul alături de cei dragi. Vă doresc multă sănătate și mult noroc. Aveți grijă de voi și ce să zic. Săriți cu like-ul de acolo. Hai să vedem dacă putem să strângem 10 like-uri. Da, asta este biserica noastră și satul meu. Nu e așa mare satul, dar merge cât de cât. Uitați pe fratele meu și pe maică mea acolo în față. Să mergem până la cineva, la niște prieteni de familie și după aceea mai mergem pe afară, vedem noi. Sper că și la voi o nin și să vă dați toți pe seama și bătăi pe bulde. Nu, bine, aici închei vlogul. La revedere!